Bună și bun venit într-un nou vlog. Deci dacă vă arăt stand-ul pe care stă telefonul ăsta, mi s-a rupt, pur și simplu. Așa că nu știu, sper să nu fie foarte înclinat, dar din păcate voi vedea când voi avea bani să cumpăr altul, așa că pentru început l-am lipit pe asta cu bandă, că nu mai avem altceva. Însă am fost la școală, cred că acum 2 zile, nici nu mai știu, că bineînțeles cabina mea de duș a curs, cea nouă, așa că a venit domnul instalator 2 zile la rând, 2 zile pierdute, asta este. Însă, în drum spre școală sunt 2 SH-uri, după cum v-am spus, și într-unul din ele, cel la care am luat mileurile acelea foarte reduse, am găsit chestia asta la 1 leu. Nu le-am spălat. Lumina asta îmi tot joacă feste. Dacă se strică și lampa, lampa asta s-a stricat, asta la alta, sper să nu se strice. Apoi, ăsta să vedem că aveau prețurile pe el. Ăsta este 4 lei, adică a fost 4 lei și e foarte drăguț așa. O să mă gândesc ce o să fac cu ele. În astea mari, de regulă, le folosesc pentru jurnale să pun pe copertă. Pentru că mi se par mult prea mari ca să fie în pagini, dar o să văd. La 3 lei l-am luat pe ăsta și e tare drăguț, îmi place tare mult cum e așa mai micuț. Am zis că nu mai au mari, dar din păcate tot am luat că de. La 8 lei am luat chestia asta și vreau să tai trandafirașii ăștia și partea asta de mijloc tot așa să o pun pe jurnal sau să o folosesc în colaje, dar trandafirașii mi-au atras atenția pentru că aș vrea să îi folosesc tot așa în jurnalul acesta cu flori. La 7 lei am luat chestia asta, nu știu ce e, cu tot așa o perdeluță, dar am luat-o pentru că are foarte multe benzi din astea și florale și diverse forme și mă gândesc să le tai și să le folosesc tot așa ca și benzi de dantelă pe diverse chestii. De exemplu, chestia asta cu flori de aici de sus, aș putea să o tai și să o folosesc în jurnalul acesta cu grădina secretă. Și apoi am fost la Humana și la 12 lei am luat perdeluța asta. Și arată așa, are niște flori brodate. Și mă gândesc tot așa să le decupez și să le pun în jurnal și restul meșele astea să le folosesc, eu știu, tot așa, poate și în jurnale și în colaje. Și apoi am fost la Meridian și am luat chestiile astea la 7,50 lei pentru jurnalul acela cu filme. Ursulețul mi-aduce aminte de Pond, așa că o să folosesc pentru acel jurnal. Și la 6,50 lei am luat chestiile astea care sunt cu lăbuțe de pisicuță și tot așa mă gândesc să folosesc în jurnal. Dar astăzi vreau să fac cu voi un mic craft pentru jurnale, pentru jurnalul acesta cu grădina secretă, pentru că constă în flori din hârtie și material. Așa că o să scot telefonul de aici și o să mut camera și o să vă arăt cam ce am făcut și ce vreau să fac cu voi. Și așa arată săracul tripodul meu. Din păcate s-a rupt. Cred că o să încerc să-l lipesc cu o bandă din aia izolatoare, că am impresia că aia ține mai bine. Dar trebuie să o găsesc. Da? 50 de lei, luați anul trecut. Sau dați anul trecut. Dar, în fine, o să vă arăt ce am făcut și anume aceste flori din hârtie. Și
au hârtie din aceasta de copt pe care am pus hârtiile acelea de vopsite cu ceai și ceapă și hârtiile acelea de împachetat cu flori și am și material. Acele materiale transparente, portocaliu și am și roz. Acesta, nu știu cât se vede la această lumină. Și pe deasupra am pus, ca și în mijloc al florii, acești năsturei. Și aseară am făcut 4. Și îmi plac tare mult. Vreau să le folosesc în jurnal. Și am mai făcut ceva aseară. Am făcut această floare tot din nasturi, dar am lipit cu lipici din acesta de craft. Și mă gândesc că astea ar merge mai bine lipite cu pistolul de lipit. Așa că aș vrea să fac o lucrare, să văd într-una din zile până plec acasă. Dar astăzi o să fac aceste flori cu voi, să vă arăt cum le fac. Eu m-am inspirat de la Dragana de pe Sasibo. O să vă las link la canalul ei în descriere. Și ea taie pătrate, dar mie mi se pare mult mai ușor cu aceste cercuri. Și am făcut mai multe cercuri. Cercul cel mare are 7 cm jumate. Acesta mai mijlociu are 6 cm. Acesta, scuze, ăsta are 5 cm. Acesta are 4 și vreo 2 cm, 4,2 și ăsta are 3,9. Am vrut să fie o idee mai mică acesta decât acesta, tocmai ca să fac flori așa micuțe. Adică așa aș vrea să fie unele flori, pentru că vreau să le folosesc în jurnal pentru diverse lucrări. Ca să facem florile, după ce tăiem hârtiile și materialul, Dragana a făcut, a schițat aceste petale de flori. O să vă las așa ca să puteți face prin screen dacă vreți. Și după aceste petale de flori ies diverse forme de flori. O să fac cu voi câte o floare cu fiecare petală din asta și o să vedem cum ies. O să le fac pe hârtie ca să le vedeți, dar cred că în afara camerei o să fac și pe materialul acesta transparent, chiar dacă nu se vede foarte bine. Vreau să vă arăt că acestea sunt hârtiile pe care le voi folosi. Acestea cu frunze, acestea cu flori. Astea sunt hârtiile de copt, pentru că oricum nu mai pot să pun nimic pe ele. Mi-e teamă că se vor prinde și cele hârtiile, dacă voi mai vopsi, și cele pe care le voi vopsi se vor prinde de ele, pentru că sunt deja foarte folosite. Așa că o să le folosesc la așa ceva, acestea cu muzică și trandafir și acestea mov. Iar ca și materiale am banda asta pe care am luat-o de la SH, banda asta care e un alb transparent așa. Am acesta cu flori și am început să o decupez. Vă ziceam într-un vlog anterior că aș folosi florile pentru jurnal, să le decupez eventual frumos și să le pun ca și, eu știu, decorațiune pe o pagină de jurnal, iar restul materialului, acesta transparent, l-am decupat așa. Și de asemenea am început să decupez și acest material care este portocaliu așa. Și acesta are niște floricele așa brodate. Din păcate nu am cum să mai pun altceva, dar îmi place marginea, acum văd. Aș putea să o folosesc la ceva, însă aceste floricele sau frunze cred că se potrivesc foarte bine și o să mai trebuiască ceva materiale.
Așa că mi-am adus... Unde am pus? Astea. Mi-am adus boldurile ca să prind materialul de acest cerc pe care l-am făcut și o să îl tai. O să tai cercurile după acest cerc. Nu trebuie să fie perfecte, că nu accede nimeni la perfecțiune cu crafturile astea. Le facem pur și simplu pentru noi, pentru sănătatea noastră mentală sau mentală și nu trebuie să fie nimic perfect. Up. Mi se pare cel mai ușor de tăiat așa. Și așa arată. O să mai tai din cercurile celelalte, că din astea nu am foarte multe. Nu am tăiat banda asta, pentru că am făcut nu aseară, cred că alaltă seară, când m-am uitat la filme și mi-a plăcut tare mult cum au ieșit. Nu sunt greu de făcut, chiar foarte ușoare și cred că dau așa un aspect foarte frumos. Nu știu, să-mi spuneți dacă vă place să faceți așa ceva. Pe mine m-a fascinat, sincer. Și când am văzut tutorialul, am zis că trebuie să fac și eu și, sincer, îmi place tare mult. Mă gândesc să fac și cu alte tipuri de materiale, dar deocamdată o să folosesc chestiile astea. Nu prea se văd foarte bine pe flori, mă refer, dar când te uiți de aproape și tactil, se văd toate chestiile astea și când le dai la o parte se vede materialul cum arată. Dar cred că pe un material, eu știu, care să iasă mai mult în evidență ar arăta mai bine. Însă, deocamdată facem cu ce avem. O să mai tai câteva cercuri din astea pe dimensiunile acestea mai micuțe și o să dau pe speed ca să nu vă plictisesc. Materialul ăsta e foarte alunecos și ăsta e la fel. Așa că eu chestiile astea le-am trasat cu cariocă și am tăiat pe lângă ca să-mi iasă cât de cât ovale. Astea nu prea sunt ovale, nu știu cât se văd. De exemplu ăsta față de ăsta. Am făcut un zoom in să se vadă mai bine. Asta e puțin mai pătrățos pe unele locuri față de ăsta care e mai rotund. I-am adus și nasturii. Am folosit din aceștia micuți. Cei mai micuți pe care îi am. Și o să-i pun deoparte ca să pot să aleg. Ok, acum o să pun astea la o parte. De-aia e bine să vă faceți template-uri, de-aia v-am și dat dimensiunile. Și acum o să iau câte un, de exemplu, luăm această hârtie, facem exact ca la fulgea aceea de nea, o împărțim în jumătate, apoi în 4 și apoi în 6. Și tăiem după prima formă, ca să fie puțin mai rotunjită. O să tai de pe cam
3 sferturi. Asta roșie e mai bună că tai mai bine. Deci tai de pe la 3 sferturi așa, rotund. Și apoi și în partea aceasta, ca să fie cât de cât egal. Aici e puțin mai mult, așa că o să tai și aici puțin mai mult. Și așa arată. Dacă o desfac, iese așa. Și se taie pe aceste linii de îndoitură, se taie cu foarfeca și se lasă așa cam 2-3 mm până la mijloc. Dar atunci când se taie, față de când nu se taie, aceste petale se ridică în momentul în care lipim nasturii aceștia. De exemplu, vedeți, s-a ridicat puțin, nu știu cât se vede, față de, nu știu dacă am vreuna netăiată. Nu cred că am niciuna netăiată. Deci se ridică puțin în clipa în care le tai. Apoi luăm una mai mică. De obicei aș lua un material. Mă gândesc, ori un material așa. Ca să iasă puțin în evidență. Dar aș putea să iau următorul acesta. Pentru că iese mai mult în evidență și după aia o să vin cu un material de genul ăsta. Pot fi făcute câte petale vreți. 2, 3, 4, 5, câte materiale doriți, dar trebuie să fie puse pe straturi ca să se vadă forma. Ok, și aceasta o împărțim în jumătate. Încă în jumătate. Încă o dată. Și este această formă. A doua. De la jumătate puțin mai concav, o rotunjim acolo, după aia întoarcem iară de la jumătate, trebuie până la, facem un vârf, o desfacem și așa arată. Îi tăiem petalele. Tutorialul Draganei e mult mai explicit. Eu de-abia am învățat să-l fac ăsta. Dar mi se pare foarte ușor de făcut. Și după cum vedeți, se văd petalele foarte bine. Apoi, următorul, aș putea să folosesc unul din asta, dar mă gândesc că poate ar da bine materialul ăsta, adică banda asta, din păcate nu pot fi făcute cercuri mai mari decât dimensiunea ei, așa că am folosit cele mai mici dimensiuni și la asta doar 2 dimensiuni. Ia să vedem dacă pun un strat așa sau aș putea să pun ceva roz.
sau portocaliu acesta. Să vină unul mai mare. E cam ton în ton cu ăsta. Parcă mi-a plăcut rozul. O să-l iau pe rozul ăsta. Și tot așa. Se împarte în jumătate. Nu e foarte perfect cercul. Iar în jumătate trebuie ținute marginile ca să fie cât de cât triunghiul. Iar încă în jumătate. Ok. Nu prea stă. Deci, jumătate, iar în sfert și încă o dată. Ok. Și acum trebuie să ținem foarte bine și o să fac a treia. Și vine așa, de la jumătate tăiem rotund, după aia iar tăiem rotund până la jumătate. Uf, materialul ăsta alunecă. Și aici în sus facem un semicerc și rotunjim puțin colțurile. Cred că aș vrea mai mult semicercul ăsta să se vadă. Ok. Și așa arată. Nu știu cât vedeți forma. Și acum dacă o despărțim, este așa. O să tai tot așa pe linii. Ok. Mi se pare foarte relaxant să faci chestii din astea, mai ales când te uiți la televizor sau, eu știu, la un podcast pe YouTube. Ok. Și ar veni, aș și pun petalele florilor pe golurile fiecarei flori. Iar asta ar veni așa. Nu se vede foarte bine, dar mi se pare că arată ok. Și următoarea să fac una așa sau una așa. Cred că așa ce una din asta verde. Împărțim pe jumătate. Cu hârtie este mult mai ușor decât cu materialele acestea. O să fac și una așa pentru că îmi place mult materialul ăsta. Și vreau să văd. Acum, următoarea este aceasta. De la jumătate întoarcem, facem așa ca o acoladă. Ok. Și a ieșit ceva de genul acesta. E fix ca la steluțele acelea de Crăciun. Tăiem pe linii. Mi se pare tare frumos, nu știu cum vi se pare vouă. Și mă gândesc să fac florile astea să le pun în jurnal. Încă nu știu cum. Ok, am zis că le pun pe partea asta. Opus. Și ziceam că aș mai pune încă unul așa.
Dar oare e prea mult? Nu știu dacă nu cumva e prea mult. Ok, o să le las doar așa. Și vreau să mai încerc cu ceva, să le prind. Sunt un fel de agrafe din acestea cu picior. Și mi-am adus chestia asta de dat găuri să aranjez cum vreau să vină florile. Le dau în o gaură. Cât de cât astea sunt destul de măricuțe. Vine așa și astea au picioruși. Mă gândeam că astea le putem folosi în jurnal și, de exemplu, dacă avem găurele sau ceva. Și așa arată floricica noastră. Chiar îmi place cum a ieșit. O să încep să iau una din asta. Încă o dată. Și aceasta, facem pe aceasta numărul 5. Să vedem. Și rotunjim doar colțurile. Întoarcem și rotunjim ca să fie cât de cât egale. Pa! Și așa a ieșit. Cam ca prima. Cam în genul la prima floricică din asta, numai că la prima nu am luat de atât de jos. Am luat de mai sus. Acum cred că e și în funcție de cât de multe faci și îți dai seama cam cât să tai și cum să tai. Dar, sincer, nu mi se pare complicat. Acum, nu. Fiecare face cum crede. Și o să pun, uitați că am avut una aici, să pun una mare așa aici în spate. Sau pe ea. Mare sau mică? Aș vrea... Nu reușesc să tai deloc una care să aibă frunzulițe din astea mai multe. Cred că o să pun așa, deși nu o să se vadă foarte bine. Și următoarea este aceasta 6. Să o punem aici să o și vedem. Așa. Și de la jumătate, asta, deci a doua mergea de la jumătate. Aceasta merge de aproape de aici, de la vârf, spre jumătate, rotund. Tot așa, întoarcem de la aproape de vârf. Și vine așa. Și vine o floricică foarte subțire. La asta nu-i mai tăiem nimic, pentru că deja sunt aproape tăiate petalele. Și ar veni așa. Nu știu cât se vede. Sper că se vede cât de cât. Ok. Acum următoarea. Dacă pun chestia asta nu se vede deloc. Următoarea o să fac una din asta. Ok, am împărțit iar în 6 și următoarea este 7, aceasta. Și, să o și vedeți,
Aceasta doar rotunjim colțurile. Foarte greu merge cu foarfeca și Dragan a tăiat cu o foarfecă de genul ăsta. Da, să vedem ce formă am. Cred că o să tai cu asta. Să vedem dacă taie. Da, astea nu taie foarte bine. Că sunt din acestea de copii. Și iese așa. Este o floricică așa. Petalele sunt mai zimțate. Tot așa tăiem. Ok? Și o punem peste această floricică din material. Problema e că nu se mai vede floricica din material, dar ea este aici. Trebuia să folosim o floricică cu petale mai groase. De exemplu, ca aceasta să fie floricica din material și ca aceasta să fie o floricică din hârtie. Cred că trebuie să ne gândim și la chestia asta. Ar merge așa. Doar trei astfel de forme, să zicem. O să lipesc cu craft glue din acesta. Hai. Ok. O lipim pe aceasta ca să avem grijă ca petalele să fie cam așa între petalele celelalte flori. Ok. Punem această floare tot așa cu petalele. Și o să aleg un năsturel. Cam ce ar merge? Cred că ar merge un galben din asta. O să pun în mijloc. Și așa arată. Chiar dacă este lipiciu alb, o să se usuce transparent. Deci nu e nicio problemă. Și așa arată floricica noastră. Ce drăguță, nu? Ok. Punem astea la o parte. Și haideți să facem următorul. Următorul o să încep cu această hârtie de copt. Ok. Și următoarea formă este aceasta. Adică tăiem doar colțul, facem o buclă și iară îi tăiem colțul. Și iese așa, o să iasă, e ca o inimă și o să iasă floarea așa. Chestiile astea care sunt transparente, cred că dau mai bine cu petale așa mult mai mari, mai late și eventual florile acestea cu petale mai subțiri să fie din hârtie netransparentă. Ok. Deci asta va fi cea mai mare. Următoarea
mă gândesc să pun iară un material. Nu știu dacă vreau roz, dar o să vreau tot așa mare, ca să poată acoperi. Vreau roz sau portocaliu. Nu știu dacă vedeți vreo diferență. Eu una văd. Cred că o să folosesc rozul ăsta. Și voi folosi ultima petală. Ultima formă de petală, de fapt. Care va fi și cea mai ușoară. Să sperăm. Cel mai greu la tiulul ăsta e îndoitul și ținutul îndoiturii așa cum trebuie. Trebuie să și presăm. Și de la jumătate pleacă pe rotund. Trebuie ținut foarte bine. Ok. Nu prea e pe rotund. Peste tot. Și arată așa. Și așa arată floarea. Nu știu cât se vede, sper că vedeți, sincer. Că nu m-am gândit că materialele astea sunt atât de transparente. Vroiam să fac ziua să filmez, dar cum a venit domnul instalator și a stat câteva ore bune, din păcate nu am mai putut filma. Ok. Punem așa. Următoarea să fie ceva care să iasă în evidență, dar aș vrea mai micuț. Și apoi aș folosi chestia asta. Asta să și vedeți. Și cred că așa o să și fac. Următoarea, pentru că este atât de mică, aș putea să fac tot pe prima. Tot așa, împărțim în 6 și vine așa. Ok. Cam 3 sferturi se taie din această dungă pe care am îndoit. Nu se taie până în vârf, ca să rămână totuși un centru așa. Ok, și ultima. Așa. Ar veni așa. Și aceasta aș tăia-o ori așa, ori așa. Cred că mai degrabă, sau să tai așa. O să tai așa, numărul 3. Să vedem că n-am folosit sau am mai folosit din asta, nu știu dacă am mai folosit. Ok. Este foarte mică. Deci am zis numărul 3. Tăiem colțurile să fie pe rotund și în mijloc îi facem o adâncitură. Nu știu cât se va vedea. Mai degrabă nu se vede pentru că, din păcate, nu e materialul bun. Așa că asta este. O să o tai însă după fiecare linie din asta. Ok. Și ar fi așa. Nu prea se vede. Nu prea se vede și sincer nu îmi place. Până la urmă cred că tot așa o să încerc
Văd că se și deșiră foarte mult chestia asta. O să încerc chestia asta așa mai ascuțită. Să vedem. Eventual asta, numărul 6. Deci pornim de aici de jos. Și întoarcem. Și pornim de aici de jos. Ok. Da, se și deșiră materialul ăsta. Oh, dar acum arată mult mai bine. E ca o steluță. Perfect. Deci acestea mai micuțe așa. Trebuie cu petale ascuțite. Și ar veni așa. O să lipesc. Să vedem. Să punem pe să fie petalele pe locurile acestea libere. Ok, după aia o punem pe asta. Fiind material, n-ar trebui să mai punem alt lipici, pentru că trece lipiciul prin materialul celălalt. Dar acum o să... Da, de unde? Că nu a trecut. Ok. Ca să fim siguri. Și acum punem și cea mică. Nu prea ies în evidență așa astea mici. Adică mă așteptam să iasă mai bine aceste aurii, dar din păcate nu știu ce părere să am. Și o să aleg un năsturel. Oare acesta sau... Unul așa pe albastru. Cred că mai bine îmi plăcea asta. Ok. Și florile astea nu mi se par nici foarte așa umflate ca să ocupe spațiu mult în jurnal. Sunt cât de cât plate. Deci se poate închide jurnalul foarte ușor. Singura umflătură este dată de năsturaș. De asta și aleg nasturi atât de mici. Și mai fac una cu voi. Să vedem cu ce. Cu ce? Am una verde. Plec una așa. O să fac una cu mai multe straturi. Aș putea să fac una cu toate hârtiile astea de aici. Și o să încep cu acestea mari, adică 4 și 5. Și mă gândesc că pe verdele ăsta aș putea să merg cu un portocaliu așa. Ok. Deci o să încep cu 5, care va fi rotunjită. Ok. Și iese așa. Dacă auziți zgomote, este vecina, care toată ziua a făcut astăzi nu știu ce. Ieri m-a trezit de la 6 că tot așa a mutat casa. S-a gândit că e o zi bună de făcut orice de la 6. Și așa arată. Chiar îmi place. Acum mă gândesc. Dar sincer aș vrea să se vadă cât de cât, așa că o să fac. Nu știu dacă tot la fel.
ca să fie materialul ca și floarea. Ca și floarea anterioară, zic. Vreau să zic. Ok. Întoarcem și aici. Mai rotunjim puțin. Așa arată. Cu ce-mi place. Aici o să mai rotunjesc eu puțin pentru că materialul e de așa natură. Ok, și acum o să tai. Iar ce mai vreau să fac și mă gândesc că aș vrea să fac lapiteș pentru că oricum nu o să fac mare lucru acolo și nu știu exact cât stau acolo. Așa că tot pentru jurnalul ăsta o să îmi iau niște fluturași și vreau să fac cu voi niște fluturași. Ok. Și ar veni așa. Nu? Că arată bine? Ce ziceți? Cum vi se pare? Acum, următoarea. Aș vrea să fie următorul și anume asta. Și băi, ce e pe birou? Aș face chestia asta cu 7. Să sperăm că taie forfecuța aceea. Ok. Să și vedeți ce fac aici. Tai puțin colțurile, adică le rotunjesc și apoi încep cu... Ok, asta deja tăiat-o. Nu mai bine. Nu știu cât de bine, dar... Ok. Așa arată. Dacă am avea diverse forfecuțe cu diverse forme, ar fi fain de încercat, dar sincer, forfecuțele astea nu prea taie una la mână. Apoi și să cumpere atât de multe forfecuțe, parcă nu știu ce să zic. O să încep să le lipesc de la început chestiile astea. Deci îmi place tare mult Dragan, are foarte multe idei, foarte multe tutoriale foarte frumoase. Așa că dacă vreți să învățați chestii faine și știți engleza, cred că marea majoritate o știe, puteți să vă uitați pe canalul ei. Sincer, nu știu dacă ar trebui să folosesc și chestia aia tăiată aurie. Ok. Un pic așa arată. Până acum, 3 straturi. Următoarea aș vrea să fie un material din ăsta alb, că eu zic că ar da bine. Să vedem materialul ăsta cum este. Acesta alb îl îndoim tot așa. Ok. Și aș face-o, nu știu care aș face-o, că nu stă. Chestiile astea. Nu știu cum le îndoia să stea. O să fac... care să o fac? Cred că o să o fac pe asta. Numărul 3. Și numărul 3, să vedem ce ne iese nou. Și aici. Oh, că a ieșit ceva.
E mai mult pătrățoasă decât rotundă, dar nu contează. Deci dacă n-aș avea ochelarii, nici n-aș ști pe unde să tai. Ok. Și asta. Și ar veni aici așa. Cred că e foarte bine că am făcut-o așa lată, pentru că deasupra aș veni cu aceasta înflorată. Cu una mai micuță, așa înflorată. Și aș veni, sincer, cu una cu petale mai din acestea ascuțite, ca să poată să iasă în evidență. Ok. Deci luăm una din asta. Sincer, aș putea să iau și una de mărimea acesteia, pentru că făcând petalele acelea ascuțite, eu zic că iese mult mai bine în evidență dacă e mai mare. Adică dacă e la nivelul acelei petale din mijloc. Și o să o fac pe aceasta numărul 2. Adică de la jumătate spre mijloc. Trebuie să rotunjesc. Și de la jumătate spre vârf. Și și așa. Și așa că ar trebui să mai iau mai mult. Ok. Și ar veni. Vedem cine a ieșit, cine a ieșit. Așa ceva. Forma aceasta de stea. Ok. Ok. O să pun lipiciu. Ok. Oh, ce frumos arată, nu? Să trec mai încoace, mai în jos. Așa arată. Acum o să iau una și mai mică. Aș lua pe asta. Aș putea să pun floarea asta aici. Asta să vedem cum vine. Să o pun pe asta. Și după aia să vin cu una ascuțită de genul ăsta. Micuță. Și să vin cu una așa. Și mă gândesc dacă nu cumva ar fi frumos să facem, să folosesc și una de hârtie de copt. Da, că am zis că folosesc toate chestiile astea. Ok, dacă tot avem floricica aceasta aurie, o să o lipesc. Hop. Așa. Ta-da! Iar acum, asta micuță am zis că o să o tai tot în, cred că în stilul acesta 6. Adică o să pornesc mai dinspre capătul, dinspre vârful petalei astea. De aici la jumătate. Întoarcem și de aici la jumătate. Ok. Așa. Și ar veni
așa. Și cum ar arăta aici? Ar arăta așa. Nu că e frumos? Uai, cât îmi place! Ok. Așa, să fie mai pe colțurile, pe spațiile libere ale florii anterioare. Și am zis că o să o fac și pe asta. Și pe asta aș face-o numărul 4. Să vedem cum iese. Ar fi trebuit ceva mai mare ca să iasă în evidență, dar asta este. Și numărul 4 îmi vine. Rotunjim colțurile. Întoarcem, rotunjim colțul. Și de aici aducem în acoladă. De la jumătate în acoladă. Și iese așa ceva. Ta-da! O să tai. Ok. Spuneți voi că nu e frumos. Crafturile sunt foarte frumoase. Și o să pun aici așa. Ar veni. Nu prea se vede. Dar asta este. Să știm că e aici și mai transpare așa. Ok, o să pun lipiciu și mă gândesc să mai fac una tot din material din asta transparent sau este de ajuns. Ok. Se vede. Vedeți? Chestia asta este. Dacă o nimerim să se vadă petalele, este aici. Nu știu cum să vă arăt, cred că ar trebui pe o hârtie albă. Ok. Petalele sunt aici. Ok. Și mă gândesc aici în mijloc să mai pun ceva roz. Dar după aia nu se mai vede chestia asta. Nu mai pun nimic. O să aleg năsturelul. Și pentru că această floare de deasupra are mov cu verde, nu se vede pe cameră, dar este mov cu verde, o să aleg un năsturel mov. Nu știu care din ele. Unul mai mic sau unul mai mare. Vedem cum se vede. Acesta mai mare, mai mic. Acesta e mai mic sau acesta mai mare. Cred că mai mic aș vrea ca să se și vadă. Nu știu că am unul și mai mic. Nu cred că am. Da, nu am. Așa că o să-l pun pe acesta. Vai cât îmi place. Și o să mai fac una tot așa cu mai multe straturi. O să văd ce nu am folosit, dar cred că le-am folosit pe toate. Și apoi o să închei video, dar aceasta cu multe straturi o să o fac pe speed, ca să nu vă plictisesc. Și așa arată. Ia priviți ce frumoasă e! Superbă!
Îmi place la nebunie. Ok. Mai fac încă una, dar o să dau pe speed și vedem ce mai alegem. Să curățăm înainte, că nu mai am spațiu. O să pun chestia asta. Ok. Pam-pam. Ce părere aveți? Chiar îmi place cum a ieșit și într-adevăr materialul ăsta, acesta, auriu așa, dă foarte bine și își ia mult mai multă formă dacă fac din el chestii din astea ascuțite și nu din astea mai late. Așa că acesta va fi, de exemplu, numai pe deasupra așa. Însă puteți face, de exemplu, dacă faceți chestii de masă, flori din acestea în masă, așa, una după alta, puteți face, de exemplu, anumite materiale cum sunt ăsta și faceți florile de același fel. Sau, eu știu, faceți 30 de flori din astea, 30 din astea, 30 din astea, sau 10 din astea, 10 din astea și apoi le combinați după cum vi se pare. Cred că ar fi mult mai ușor să facem așa din fiecare formă și fiecare material pe care îl avem. Cred că ar da frumos și cu materiale diferite, nu neapărat numai cu hârtie. Poate o să încerc într-o zi și cu material și o să vă arăt care a fost rezultatul, dar nu cred că acum. Acestea 5 le-am făcut astăzi. Am făcut destul de multe, nu? Foarte repede se fac și v-am zis, le puteți face când stați la televizor sau vă uitați la filme. Îmi plac tare mult. De acum o să am un nou hobby. Mai vreau să fac niște fluturași din aceștia, tot așa, din material, dar o să văd dacă nu cumva voi face la pitești. Eventual voi decupa câțiva și voi tăia materialele și voi face acolo, da, voi vedea. Însă sper că v-a plăcut tutorialul. Mulțumim, Dragana, că ne tot inspire aici. Și dacă v-a plăcut, dați like, subscribe la canal și noi ne vedem într-un clip următor care va fi foarte curând. Cred că sâmbătă.